făcut-o superficial și îndepărtez mugurile vegetative. Iar acestea sunt plantele altoi. Pepenele verde. Este un hibrid de funu, chiar Santa Vitoria se numește, un hibrid de pepene vărgat, aceea pe care îi găsim pe piață. L-am tăiat în unghi de 45 de grade, iar acum realizez alipirea. Acesta este un cârligel sau manșon de altoire, este din silicon. Suprapunerea trebuie făcută cât mai exact, pentru ca țesuturile să se suprapună. Și voi introduce viitoarea plantă într-o altă tavă pregătită cu turbă, substrat nutritiv care este sterilizat, fertilizat. Acestea, când tava se finalizează cu astfel de plante, o introducem într-un tunel de calusare. Veți vedea în încăperea cealaltă un tunel de calusare în care